bag în seamă orice cățeamă. La trămârâie nu mușcă, nu mi-e teamă. Eu sunt leu, ia, nu ți-o căut acolo mânarea. Tu faci un leu, ia și pleacă dacă asta ți-e valoarea. Lentile Dior, geacă neprinzi. Trebuie să fii puțin rebel, să faci numai ce simți. Nu ne compară cum îți permiți. Cu idolii ești afari, prefăcuți și parveniți. Cel mai bun pe treaba mea. Te rog, nu mă compară cu altcineva. Lentile Dior, geacă de prinț. Trebuie să fii puțin rebel, să faci numai ce simți. Stai o secundă, bă frate, că ce zici tu nu se pupă chiar ok. Am frații cu mine, am piste șampione, cam ore de muncă, tu ce vrei? Ai bași, ai țâți în sutiene, strâmte și adidași. Cași până la tava, încă Tony Montana, n-ai haze.